Cine a fost Mehmed al IV-lea, cunoscut și sub numele de Sultanul Copil, a urcat pe tron la doar 6 ani, iar regimul său a fost marcat de influența reginelor și a vizirilor. Deși mulți l-au considerat un lider slab, Mehmed a avut o influență surprinzătoare asupra Imperiului Otoman. În timpul domniei sale, Imperiul a cunoscut atât expansiuni teritoriale, cât și provocări interne. A reușit să recucerească orașe importante, dar și să facă față revoltelor din Anatolia. Un aspect fascinant al domniei sale este dezvoltarea artei și culturii otomane. Mehmed al IV-lea a fost pasionat de literatură și arhitectură, sprijinind artiști și meșteșugari. Chiar și în fața dificultăților, el a lăsat o moștenire artistică de neuitat. Dar, oare cât de mult a fost el cu adevărat în control? Sau a fost un marionetă în mâinile celor din jur? Asta rămâne o întrebare deschisă în istoria otomană.